Departe, doamnelor și domnilor, ansamblul de dansuri țigănești tradiționale. Ia să aud gălăgie tare, tare a Asociației Partidei Romilor. Filiala Baia Spree, președinte Mureșan Constantin. Ansamblul se numește Chelenchavale și îl are ca instructor și profesor de dansuri țigănești pe domnul Mureșan Constantin. Doamnelor și domnilor, în fața dumneavoastră, ansamblul Chelenchavale. Ce s-a întâmplat cu muzica?